Hai, salutare băieți și fete și bine v-am regăsit aici la un nou episod. Suntem aici cu episodul numărul 12 din Top Jocul pentru PC-uri slabe. Am văzut că v-a plăcut episodul trecut și am zis să mai facem încă unul. Pentru episodul următor vreau minimum 30 de like-uri și da, hai să trecem la episod. Locul 5. Tour Crime Streets of LA. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem. Minimum procesor Intel Dual Core de 1.5 GHz sau mai bun. Un AMD de 1.5 GHz sau mai bun. Memorie RAM minimum 1 GB sau 2 GB. Minimum Windows XP. Capacitate de stocare 1,64 GB și 32 MB placă video. Total Crime Streets of LA este un joc video open world de acțiune și aventură din anul 2003, dezvoltat de Luxo Flux și publicat de Activision pentru GameCube, PlayStation 2 și Xbox în noiembrie 2003, pentru Microsoft Windows în mai 2004 și de Aspir pentru macOS X în martie 2005. O adaptare pentru telefonul mobil a fost lansată în noiembrie 2004. Jocul spune povestea lui Nicholas Kang, un ofițer de poliție din Los Angeles, care a fost recrutat de divizia de operațiuni de elită pentru a investiga o serie de bombardamente în Chinatown. În măsură ce se aprofundează tot mai mult în caz, el descoperă că acesta ar putea fi legat de dispariția tatălui său, un ofițer de poliție cu 20 de ani în urmă. Jocul prezintă o recreare de peste 240 de mile pătrate, 622 de km pătrați, a unei mari părți din Los Angeles, inclusiv cea mai mare parte din Beverly Hills și Santa Monica, cu majoritatea numerelor de străzi, repere și autostrăzi reproduse cu acuratețe. Streets of LA a primit recenzii în general pozitive. Criticile comune au fost problemele grafice și tehnice, un protagonist neplăcut și un joc prost implementat. Mulți critici totuși laudă natura ambițioasă a jocului, decorul său, diferența dintre el și GTA 3, povestea ramificată și sentimentul general. Jocul a fost un succes comercial, vânzând peste 3 milioane de unități în întreaga lume, pe toate platformele. Iar franchiza True Crime a continuat în 2005 odată cu lansarea True Crime New York City. Locul 4. Tomb Raider 2007 Underworld. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, minimum procesor Pentium 3 de 1.4 GHz sau un AMD Athlon XP 1500 Plus de 1.4 GHz, memorie RAM 256 MB pentru Windows XP, Windows 2000 și 512 pentru Windows Vista sau mai sus, 7 tot așa. O placă video de minimum 64 MB, sistem de operare minimum 2000, capacitate de stocare 4 GB. Tomb Raider 2007 Underworld este un joc video de acțiune și aventură dezvoltat în comun de Crystal Dynamics și Buzz Monkey Software. A fost publicat de Eidos Interactive în 2007 pentru Microsoft Windows, PlayStation 2, Xbox 360, PlayStation portabile, Wii și pentru telefoanele mobile. Ulterior a fost publicat și pentru OS X în 2008 și pentru PlayStation 3 în 2011. Având loc înaintea evenimentelor din 2006 din Tomb Raider Legend, urmărește căutarea protagonistei din seria Lara Croft pentru Sequel of Atlantis. Gameplay-ul prezintă pe Lara navigând pe diferite nivele liniare, lupta cu inamicii și rezolvare de puzzle-uri pentru a progresa. Versiunea Wii include elemente de control ale mișcării exclusive pentru consolă. Portarea pentru mobil oferă un joc cu defilare laterală, emulând titlurile anterioare ale Tomb Raider pentru mobil. După finalizarea legendei, Crystal Dynamics a început să dezvolte aniversarii. Folosind motorul Legend, echipa a reconstruit jocul și nivelele, iar co-creatorul seriei Top Grade a extins narațiunea, în care jucătorul controlează pe protagonista Lara Croft dintr-o perspectivă third person, prin 14 niveluri plasate în 4 locații din întreaga lume. Lara poate să sară, să se cațere, să treacă de-a lungul pervazurilor și stâlpilor, vertical sau scări, să trăiască prin spațiuri mici și să se legene pe frânghii și stâlpi orizontali. Alte abilități includ interacțiunea cu obiecte și comutatoare, folosirea unui câlig de a se prinde de inelele speciale, atât pentru rezolvarea puzzle-urilor, cât și pentru traversarea mediului și notatul și scufundarea sub apă pentru un timp limitat. Diferitele combinații de butoane pot crea mai multe mișcări, cum ar fi o scufundare, de rostogorire și lebădă. Și din aceste motive consider jocul să fie pe locul 4 în acest top. Hai să zicem la locul 3 din acest top. Locul 3. Painkiller. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, minimum procesor Pentium 3 sau un AMD Athlon de 1.5 GHz, memorie RAM 384 MB, minimum Windows 98, placă video minimum 64 MB, capacitate de stocare 1,2 GB. Painkiller este un joc video cu împușcături third person, dezvoltat de studioul polonez People Can Fly și publicat de Dreamcatcher Interactive în aprilie 2004 pentru Microsoft Windows și portat pentru
Xbox în 2006. Campania single-player urmărește un om mort din purgatoriu, căruia îi se oferă o înțelegere pentru a înfrânge forțele invadatoare ale armatei lui Lucifer, în schimbul că îi se permite să intre în rai. Jocul a fost deosebit de bine primit pentru experiența sa de multiplayer și a fost prezentat timp de 2 sezoane în turneul mondial al Cyber Athlete Professional League. Jocul este inspirat din seriile first person cu împușcături precum Quake, Doom, Serious Sam, cu un accent pe uciderea unui număr mare de monștri. Jocul este împărțit în 5 capitole, fiecare cu aproximativ 5 niveluri. Obiectivul jucătorului este să treacă prin fiecare nivel de la început până la sfârșit, omorând sute de monștri. Luptele cu monștri are loc adesea în bătăi de masă, în care jucătorul trebuie să se lupte împotriva unui atac de un roi de inamici dintr-o cameră mare, în timp ce ieșirile se închid și în fundal se aude muzică heavy metal. Iar după o astfel de bătălie, jucătorul trece printr-un punct de control pentru a avansa în joc. Ieșirile se deschid din nou, iar muzica revine la melodia obișnuită, mai blândă, jucată în mod normal la nivel. Unul dintre cele mai importante aspecte ale jocului este diversitatea acestuia. Fiecare nivel prezentând o nouă locație cu diferite teme și stiluri grafice. Nivelurile includ castele, mănăstiri, o operă, cimitire și multe alte chestii pe care vă las pe voi să le descoperiți dacă vă place jocul. Hai să zicem la locul 2 din acest top. Locul 2. Brothers in Arms. Road to Hill 30. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, minim procesor Pentium 3 sau un AMD Athlon de 1 GHz, memorie RAM 256 MB, sistem de operare minim Windows XP sau 2000, placă video minim 32 MB, capacitate de stocare 5 GB. Brothers in Arms Road to Hill 30 este un joc video first person shooter dezvoltat de Gearbox Software și publicat de Ubisoft pentru PlayStation 2, Xbox, Microsoft Windows și OS X pe data de 1 martie 2005. Este primul joc din seria Brothers in Arms. Acțiunea are loc în timpul celui de-al doilea război mondial și se axează pe tactici. A fost produs pentru Wii în 2008 ca parte a compilației Brothers in Arms Double Time. Brothers in Arms Road to Hill 30 a fost folosit ca recreare a scenariilor din 2005 de la programul de televizor american History Channel, de asemenea numit Brothers in Arms. În cele mai multe nivele din Brothers in Arms, jucătorul este sub comanda a uneia sau a două echipe separate de câte 1-3 oameni, cu excepția câteva secvențe în care jucătorul nu este sub comanda vreunei echipe. Există două feluri de echipe, care sunt distribuite înaintea fiecărei misiuni. Echipa de pompieri alcătuită din soldați cu M1 Graned și cu pușcă automată Browning sunt folosite pentru a fixa inamicul cu foc de suprimare. Echipa de asalt este alcătuită din soldați de obicei cu carabina M1A1 și cu pistolul mitralieră Thompson. Este cea mai bună pentru a flaca inamicul în timp ce sunt prinși de echipa de pompieri a jucătorului. Pe data de 6 iunie 1944, regentul Mark Baker participă la asaltul inițial, care are loc cu câteva ore înainte de parcarea din Normandia. Când avionul lor este lovit de un foc antiaerian, Baker este aruncat din avion și separat de echipa sa. După aterizare, Baker reușește în cele din urmă să se recupereze cu sergentul 1, Mark Hazley, radiomaniu soldatul de primă clasă Leggett și locotenent colonelul Cole. Deși, desigur, Mark îi conduce pe Baker și Leggett în distrugerea mai multor tunuri aeriene flag 38 cu explozibili. Și din aceste motive consider jocul să fie pe locul 2 în acest top. Hai să trecem la locul 1 din acest top. Locul 1, Wolfenstein 2 2009. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, minimum procesor Intel Pentium 4 de 3.2 GHz, un AMD Athlon 64 3400+, 1 GB memorie RAM, o placă video de minimum 256 MB, minimum Windows XP sau Vista, Windows 95, 98, 1000 și 2000 nu sunt compatibile. Capacitatea de stocare 8 GB plus 800 MB pentru Windows sau File. Wolfenstein 2 2009 este un joc video cu împușcături first person, dezvoltat de Raven Software și publicat de Activision, partea seriei de jocuri video Wolfenstein. Acesta servește ca continuare a jocului din 2001, Return of Castle Wolfenstein, și folosește o versiune îmbunătățită a ID Tech 4 de la ID Software. Jocul a fost lansat în august 2009 pentru Microsoft Windows, PlayStation 3 și Xbox 360. Wolfenstein 2 2009 a primit o primire caldă până la pozitivă din partea criticilor și a suferit din cauza vânzărilor comerciale slabe, vânzând în total 100.000 de exemplare în prima lună. Acesta ar fi ultimul joc supervizat de către ID Software, dezvoltat ca dezvoltator independent, lansat la 2 luni după achiziționarea lor de către Zeni Max Media, iunie 2009. Povestea este plasată în orașul efectiv Anistad, în timpul celui de-al doilea război mondial, pe care naziștii au aplicat legea marțială pentru a escava cristale rare Nakmestone
necesare pentru accesarea dimensiunii Soarelui Negru. Pe măsură ce jocul progresează, întâmplările din Anista devin stranii, patrulele militare locuite cu creaturi supranaturale, etc. Locațiile includ camerele orașului, o tavernă, un spital, o fermă, o instalație minieră subterană, o biserică, sediul SS, un loc de săpături și peșteri, o fabrică de conserve, o stație radio, o bază paranormală, casa unui general, un castel, un aerodrom și un zepelin mare. La fel ca în jocul anterior, să joci cu William B.J. Blașcoviț și sincer personal eu vă recomand să încercați jocul dacă vă place. Și cam asta a fost topul de azi, am fost Cosmin, până data viitoare nu uitați să apăsați un buton de like, un subscribe, un share, un comentariu și vă uitați și la celelalte videoclipuri. Hai, v-am salutat, ceau, pa!